Dumnezeu să binecuvinteze. Bine ați venit la seara de rugăciune la Biserica Baptistă Speranța. Astăzi am mai multe versete, mai multe lucruri care vreau să împărtășesc cu tine și sper că Dumnezeu să-mi dea posibilitatea de a transmite ce vreau să transmit, ce vreau să împărtășesc cu tine într-un mod clar în care pot să fiu înțeles, mai ales că vreau să vorbesc despre să încetăm să ne rugăm în întunericul sau în ignoranță. Și un astfel de subiect să vorbești despre asta la copiii lui Dumnezeu, care unii sunt de mulți în biserică, să le spui, ok, să încetăm să ne rugăm în întuneric, în ignoranță, poate să fie șocant. Dar aș vrea să citesc pentru a începe și apoi mă voi ruga un text în Matei 15 și versetul 12. Matei 15 cu 12. Atunci ucenicii lui s-au apropiat și i-au zis: știi că farisei au găsit pricina de potignire în cuvintele pe care l-au auzit? De exemplu, în franceză, unde scrie aici, știi că farisei au găsit, cum se zice, pricina, exact, pricina de potignire. În franceză spun, ucenici vin și spun: Doamne, știi că farisei au fost scandalizat de ce au auzit. Și unele lucruri care Domnul Iisus le-a spus au scandalizat atunci, sunt și un scandal astăzi. Unele lucruri care Domnul Iisus le-a spus a fost șocant pentru oameni din vremea lui și chiar printre urmașii lui. Și cred că este bine la un moment dat să ne punem întrebare. Dacă învățătura Domnului Iisus provoca așa multe reacții, de ce astăzi parcă nu provoacă reacții? Provoacă reacții când este anunțat așa cum este acolo. Dar de multe ori cu ani care au trecut, unele lucruri s-au diluat, poate am vrut să adaptăm, să fim mai modern, nu știu care sunt motive, dar uneori am impresia că am diluat mesajul Evangheliei și atunci nu mai are impact. Când vei citi lucruri în Scriptura care sunt un șoc pentru tine, este normal. Bine ai venit la școala Domnului Iisus. Pentru că în școala Lui există lucruri care sunt un șoc. Există lucruri care pot fi pricina de poctinire, pentru că nu funcționează sau nu este în armonie cu ceea ce credem. Da? Deci astăzi despre asta aș vrea să vorbim. Să încetăm să ne rugăm în întuneric. Și înainte să tragi repede concluzii cam ce înseamnă asta, lasă-mă timp să merg în Scriptura și să-ți explic. Nu spui imediat, ce spui că eu sunt al întunericului? Nu am zis asta. Puțină răbdare. Dar asta este tema care abordăm în această seară. Să încetăm să ne rugăm în întuneric, în ignoranță. Dacă vrei împreună cu mine să ne rugăm, să cerem ajutorul lui Dumnezeu, ca acest timp și de rugăciune și de învățătură despre rugăciune să ne fie de folos. Hai să ne rugăm. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, mulțumesc pentru această seară. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Avem nevoie să învățăm și vrem în această seară atât să învățăm să ne rugăm, atât să ne rugăm și atunci cerem ajutorul Tău. Învață-ne să ne rugăm, învață-ne despre rugăciune în această seară. Dăm cuvinte ca fratele meu, sora mea, să fie zidit, să fie binecuvântat și ceva să se schimbe, să se transforme în bine în viața lui, în viața ei, în numele lui Iisus. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. O să citesc din nou în Matei
15, de la 12 și de data asta o să merg un pic mai jos. Textul care totdeauna l-am spus în ultima perioadă este din Luca 11. Iisus se ruga într-un loc anumit. Iisus s-a dus și s-a rugat într-un loc anumit. A ales locul respectiv. Și l-a ales în cunoaștere de cauză. Nu l-a ales la întâmplare. Nu s-a dus și a zis, ok, arunc cu zarul, arunc niște pietre, piatra ai căzut acolo, ok, mă rog acolo. Nu. Dacă studiam cum acționează Domnul Iisus, știm clar că a ieșit afară, s-a uitat și a zis, acolo. A ales un loc unde să se roage în cunoștință de cauză, nu în ignoranță. Iisus se ruga într-un loc anume, a ales locul respectiv. Data trecută, la un moment dat, am vorbit de faptul că locul respectiv nu se referă doar la locul geografic. Dar Iisus alege un loc, știe de ce alege acest loc și se roagă acolo. Se roagă în cunoștință de cauză, nu doar așa. Însă, când ne rugăm, oricum, oriunde, cum ne taie capul, fără să ne dăm seama, ne rugăm în ignoranță. Și nu este o problemă când suntem noi întors la Dumnezeu. Dar devine o problemă când trece timpul și noi tot ne rugăm ca niște copilași. O să citesc Matei 15, 12, dar o să merg mai departe acum. Atunci ucenicii lui s-au apropiat și i-au zis, știi că farisei au găsit pricina de potignire în cuvintele pe care l-au auzit? Drept răspuns, el a zis, orice rasat care nu l-a sădit Tatăl meu, cel ceresc, va fi smuls din rădăcină. Lăsații sunt niște calauze oarbe și când un orb calauzește pe un alt orb, vor cădea amândoi în groapă. Aș vrea să-ți spun că, de fapt, aș vrea să citesc un alt text și o să ne întoarcem la acest text. O să citesc în cartea Ioan. Seara aceasta o să avem carne. Ok. Ioan 9:39. Apoi Iisus a zis, eu am venit în lumea aceasta pentru judecată, ca cei ce nu văd să vadă și cei ce văd să ajungă orbi. Unii din farisei, fii atent aici, unii din farisei care erau lângă el, când au auzit aceste vorbe, i-au zis, doar n-om fi și noi orbi. Aș vrea să mă opresc mai întâi aici. Când farisei au auzit, au zis, ok, ai venit tu ca unii care nu văd să vadă și unii care văd să fie orbi. Ok. Dar gloata asta, mulțimea asta, ăștia cei neînvățat pentru ei, dar cu siguranță e vorba de ei, acei neînvățat, inculți, n-au studiat Tora ca noi, nu sunt deștept ca noi. Probabil e vorba de ei. Și apoi ei singuri zic, dar totuși, sperăm totuși că tu nu vorbești despre noi, nu-i așa? Adică nu fi și noi. Adică tu vorbești de alții, dar ei să fie orbi, dar noi. Adică, totuși, suntem farisei, o stăpânim legea. Observăm cu
în detalii legea, nu, n-are cum să fie noi. Și în această seară, să fim noi orbi, și în această seară aș vrea să fii atent la răspunsul Domnului Iisus. Pentru că nu zic că suntem farisei. Nu am zis asta. Dar nici nu zic că nu suntem. Da. Putem să ne comportăm ca și farisei. Să ne uităm în spate la ani de studii biblice, la ani petrecuți în biserică. Și Domnul să vină printr-un cuvânt și să-ți spună, ai nevoie să ți se deschide ochi și tu să spui, doar noi fi... Eu nu am cum să fiu eu orb. Alții, Doamne, dar nu eu. Uite ce spune Domnul Iisus. Dacă ați fi orb, l-a răspuns Iisus, n-ați avea păcat. Dar acum ziceți, vedem, tocmai de aceea, păcatul vostru rămâne. Această atitudine o găsești cel mai mult la oameni religioși. Adică mă refer la cei care cred în Dumnezeu. Poți să o găsești și la, cum să zic, la cei care nu cred, dar mai puțin, mai ales în contextul în care vorbim. Dar Domnul Iisus spune, pentru că ziceți, nu zice că voi vedeți, zice, voi ziceți că vedeți. Dar de fapt, e o biserică la Domnul Iisus, de care Domnul Iisus zice, dar tu nu știi. Tu zici că te-ai îmbogățit, dar nu știi că ești orb. Deci te rog frumos în această seară, nu te pune în poziția fariseilor. Să spui, nu, eu nu am cum să mă rog în întuneric, sunt un creștin bun, nu am cum să mă rog în ignoranță. Nu, așteaptă un pic ce o să vedem din cuvânt în această seară. Și de aceea, pentru a începe, chiar aș vrea să te rogi pentru tine, și pentru frații sorile tale, care sunt în jurul tău, aș vrea să ne rugăm. Doamne, păzește inima noastră de mândrie. Pentru că aici este o exprimare a mândriei. Nu, ceilalți sunt orbi, eu nu sunt orb. Aș vrea să ne rugăm, Doamne, roagă-te, Doamne, păzește inima mea de mândrie și păzește și ceilalți, frații mei cu care sunt în contact, frați din biserica în care sunt, să ne păzește de mândrie, să ne ferești să zicem, vedem când de fapt suntem orbi. Vrei să te rogi? Dacă vrei, hai să ne rugăm, dacă nu vrei, eu tot o să mă rog. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. În Ioan 9, uite ce zice Domnul Iisus, versetul 41. Tema este în această seară să încetăm să ne rugăm în întuneric, în ignoranță. La versetul 41, Domnul Iisus spune, dacă ați fi orb, l-a răspuns Iisus, n-ați avea păcat. Dar acum ziceți, vedem, tocmai de aceea, păcatul vostru rămâne. Păcatul este mai întâi o stare, da? Din care vin păcatele. Deci, el zice aici, acum ziceți, vedem, tocmai de aceea păcatul vostru rămâne. Aș vrea să înțelegi lucrul următor. Unele situații din viața noastră rămân și nu se schimbă pentru că suntem încapacitați să zicem vedem când nu vedem. Această incapacitate, să spui văd, știu, face ca anumite situații să nu se schimbe, pentru că nu schimbăm atitudinea noastră. Vedem și Dumnezeu zice, nu vezi, ești orb și nici nu știi. Și când vine cineva ca să zică, ești orb, ai nevoie că Dumnezeu să deschide ochi, reacție efervescență. La unii acceptă, alții iau pietrele. Dar, în fine, aș vrea să vezi că această atitudine e periculoasă pentru că face că păcatul, starea unor lucruri rele să continuă în viața noastră pentru că ne dăm în piept și zicem că vedem. Dumnezeu să ne ajute să realizăm că, de fapt, nu chiar vedem cum ar trebui. Aici e vorba de farisei, care Domnul Iisus clar le spune că ei sunt orbi. Hai să-ți arăt un alt loc unde Domnul Iisus zice clar că ei sunt orbi și ce e legătura cu subiectul nostru. Versetul 14. Versetul 12, s-a întorc. Atunci ucenicii lui s-au apropiat și au zis, știi că farisei au găsit pricină de potignire în cuvintele pe care l-au auzit? Versetul 14. Lăsați-i, sunt niște calauze oarbe și când un orb calauzește un alt orb, vor cădea amândouă în groapă. Uneori suntem scandalizați. Eu nu folosesc asta, pricina de potignire, nu prea răsună, nu prea reînțeles. De asta o să folosesc cuvântul scandal, a scandaliza. Deci, că așa este în franceză acolo. Ei au fost scandalizați de ce ai spus. Uneori, cuvintele lui Dumnezeu ne scandalizează sau ne șochează pentru că suntem morți, pur și simplu. Acei oameni scandalizați erau scandalizați din cauza unei stări de orbire. Și Domnul Iisus spune un lucru aici, zice, dacă un orb, hai să zicem orb numărul 1, conduce orb numărul 2, amândoi o să cadă în groapă. Amândoi vor avea un rezultat nedorit. Nu doar cel care pretinde că vede, și al doilea orb, care e mai smerit, recunoaște că este orb și zice, am nevoie de o călăuză, doar că călăuză care vine și ea este oarbă. Și Domnul Iisus zice, nu doar primul orb, călăuză cade, și ăsta orbul care romește un orb, și el cade. Orbire. Farisei, este clar, sunt orbi. Și totuși, deși sunt orbi, sunt foarte activi în rugăciune. Deși sunt orbi, sunt foarte activi în rugăciune. Poate printre cei mai activi din vremea lor. Și o să mă duc să citesc, de exemplu, în Matei 23, unde Domnul Iisus spune așa la versetul 14 despre farisei. Vai de voi, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi mâncați casele văduvelor, în timp ce
de ochii lumii faceți rugăciuni lungi. Erau foarte activi în rugăciune, dar erau orbi. Și chiar și în acel text spune așa, versetul 16, vai de voi, propovăduitori orbi, care ziceți, dacă jură cineva pe templu, nu este nimic, dar dacă jură pe aurul templului, este legat de juramentul lui. Nebun și orb, care este mai mare, aurul sau templul care sfințește aurul? Sunt cuvinte dure acolo. Dar putem învăța un lucru, de fapt mai multe. Dar pentru ce mă interesează este că poți să fii orb, să nu vezi, să nu percepi, să nu pricepi și totuși să fii activ în rugăciune. Asta numesc a se ruga în întuneric. A se ruga fiind într-o stare de orbire. Dar, de fapt, ce înseamnă această stare de orbire? Că, bineînțeles, aici ei, din punct de vedere al ochilor, să zic, fizici, ei vedeau. Nu asta era o problemă. Dar aici era vorba de o orbire a inimii. Și nu zic aici, ți-am zis la început, nu zic că suntem farisei. Nici nu zic că nu suntem. Dar trebuie să realizăm că putem să credem în Dumnezeu, să fim creștini și să avem o stare de orbire spirituală. Și atunci, dacă avem această stare de orbire, când ne rugăm, e bine că ne rugăm, dar problema este că ne rugăm într-o stare de orbire. Dumnezeu, în bunătatea Lui, unele lucruri se vor întâmpla, dar multe lucruri nu se vor întâmpla, tocmai pentru că ne rugăm într-o stare de orbire. Ne rugăm doar așa. Ne rugăm fără percepție spirituală. Și după ce o să ne rugăm acum, voi dezvolta ce numesc eu percepție spirituală. Deci a se ruga în orbire înseamnă a se ruga în întuneric. Și cu alte cuvinte, este să te rogi fără nicio percepție spirituală. Că până la urmă ochii asta fac, percep lucrurile. Și dacă ne rugăm în această stare, suntem foarte limitați la rezultatele care putem să le avem. De aceea este important să încetăm să ne rugăm în întuneric. Cum facem asta? O să vedem mai departe. Dar o să ne rugăm acum pentru țara unde locuim. Vezi, de exemplu, chiar și pentru, de exemplu, hai să zicem, ok, vrem să ne rugăm pentru România. Știi că rugăciunea ta pentru România e direct legat de ceea ce vezi. Dar nu, cel mai important, nu este ceea ce vezi cu ochii tăi. Ceea ce este important este ceea ce inima ta poate percepe prin ceea ce vezi. Pentru că în funcție de ceea ce vezi, te rogi. Vezi? De exemplu, zic, ok, hai să ne rugăm pentru România. Și chiar o să facem asta. Pentru președinte, pentru cei ridicați în anumite poziții de guvernare și așa mai departe. Scriptura ne învață asta și am mai vorbit despre asta. Dacă Dumnezeu ne zice să facem acest lucru, există un impact, există un motiv. Da? Dar chiar și așa, dacă suntem 100 care ne rugăm, fiecare se va ruga în funcție de percepția lui. Deci percepția noastră contează foarte mult. Hai să ne rugăm acum să fie pace în țară.
împărăția lui Dumnezeu să vină, oamenii să-L cunoască pe Dumnezeu. Și noi, ca și copii al lui Dumnezeu, să fim lumină în această țară, că oamenii să-L cunoască pe Dumnezeu. Hai să ne rugăm.
Amen, amen, amen. Dumnezeu să te binecuvinteze și Dumnezeu să ne ajute să încetăm să ne rugăm în întuneric, în ignoranță. Am vorbit de faptul că suntem orbi. Există uneori o stare de orbire în viața noastră și atunci putem uneori să ne rugăm în această stare de orbire. Asta înseamnă a se ruga în întuneric. Și orbire înseamnă lipsă de percepție, adică nu percep ce ar trebui să percep. Și aș vrea să ne uităm la Domnul Iisus că El este modelul nostru. Da? Modelul nostru nu este ceilalți, să zic, creștini, care chiar avem uneori lucruri bune de învățat de la ei, dar modelul nostru suprem, dacă pot să spun așa, este Domnul Iisus. El este referință. Pentru mine, Domnul Iisus este referință. Referința nu este un pastor, nu este un apostol, nu este un ucenic. Referința este Iisus. Asta este voia lui Dumnezeu. El zice la botez, și ce zice Dumnezeu, când Domnul Iisus iese din apa botezului, se aude un glas care zice, acesta este Fiul meu prea iubit, de El să ascultă. Deci asta este voia lui Dumnezeu. Acum că apreciem un pastor, un ucenic, un frate, o soră, pentru râvna ei și ne motivează, asta da, dar referință, prima referință, trebuie să fie Domnul Iisus Hristos. Da. Și când e vorba de rugăciune, referință Domnul Iisus Hristos. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Știi că Domnul Iisus, când se ruga, nu se ruga în întuneric. Nu se ruga fără, cum se spune, nu se ruga fără percepția. Nu se ruga fără percepția. Și o să-ți arate acest lucru în diverse texte. De exemplu, în Matei 3, am vorbit chiar de botezul lui, Matei 3, citim așa, versetul 16. De îndată ce a fost botezat, Iisus a ieșit din apă. Și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu coborându-se în chip de porumbel și venind peste el. Și din cerul s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Biblia spune că Domnul Iisus e botezat. Când iese din apă, Biblia zice, vede. Cerurile s-au deschis. Cerurile s-au deschis și el a văzut lucrul acesta. Dar ce s-a întâmplat de s-au deschis cerul? Ce s-a întâmplat de el a putut să vadă cerul deschis? Că nu s-a întâmplat doar așa. De aceea trebuie să citim toată Scriptura. Și dacă ne ducem în Luca ne mai dă un detaliu, care nu este în Matei, pentru că trebuie să căutăm. În Luca citim așa, la versetul 21, Luca 3, 21. După ce a fost botezat, tot norodul, a fost botezat și Iisus. Și pe când se ruga, s-a deschis cerul. Și pe când se ruga, s-a deschis cerul. Deci nu se întâmpla doar așa. Domnul Iisus se ruga. Când s-a rugat, s-a deschis cerul. Și pentru că avea percepția. Pentru că nu era orb. Avea percepția, a și văzut că cerurile s-au deschis. El a văzut, ceilalți n-au văzut. Avea percepția. Când se ruga, percepea lucrurile. Când se ruga, vedea anumite lucruri. Noi când ne rugăm, ce vedem? Atenție. Să nu mergi prea repede. Ți-am zis, mergem pas cu pas. Nu am zis că atunci când ne rugăm, trebuie să vedem ce a văzut Ezechiel. Nu asta zic.
am zis că noi ne rugăm ce vedem. El s-a rugat, a văzut. Hai să citesc un alt text. Hai să văd. Un alt text, de exemplu. În Marcu 6, Biblia zice, Marcu 6, 45, îndată Iisus a silit pe ucenicii săi să intre în corabie și să treacă înaintea lui de cealaltă parte spre Betsaida. În timpul acesta, el avea să dea drumul norodului. După ce și-a luat rămas bun de la norod și s-a dus în munte ca să se roage. Când s-a înserat, corabia era în mijlocul mării, iar Iisus era singur pe țărm. A văzut pe ucenici că se necăjesc cu văslirea, căci vântul era împotrivă. Deci Domnul Iisus spune la ucenici, plecați. Deci ei s-au dus pe mare să treacă pe partea cealaltă. Când ei s-au dus, atunci Domnul Iisus s-a apucat să ia rămas bun de la norod. Deci i-a luat timp. Când tot norodul s-a dus pe munte să se roage. Între timp, ucenici au ajuns la mijlocul mării. Este noaptea. Spunem cum Iisus le vede. Dacă nu este percepția. S-a dus să se roage și când s-a rugat, percepția lui a văzut. Vântul vă este împotriva. Nu a văzut cu ochii ăștia. Când el se ruga, vedea. Noi când ne rugăm, ce vedem? Hai să-ți dau un alt text. Care sper să-l găsesc. Că acesta hai să văd dacă îl găsesc. Dacă nu ți-l spun și tu îl vei găsi. Știu că este în Ioan, dar acum ok, l-am găsit. În Ioan 5, versetul 19. Iisus a luat din nou cuvântul și le-a zis, adevărat, adevărat vă spun, că Fiul nu poate face nimic de la sine. El nu face decât ce vede pe Tatăl făcând. Și tot ce face Tatăl, face și Fiul întocmai. Când Domnul Iisus vedea, trebuie să ne punem întrebări. De ce spune asta și ce înseamnă? Doamne, când îl vedeai? Cu siguranță. Nu numai, dar cu siguranță. Îl vedea pe Tatăl când se rugă. Când noi ne rugăm, ce vedem? Dacă ne rugăm și nu vedem nimic, și atenție, nu mă refer că trebuie să vezi cerul deschis, carele de foc, deși se poate întâmpla, dar nu la asta mă refer, imediat o să vezi la ce mă refer. Dar când ne rugăm, dacă nu vedem nimic, e o problemă. Ok, hai să înlocuim cuvântul a vedea cu a percepe. Dacă atunci când ne rugăm, nu percepem nimic, e o problemă. Ne rugăm în întuneric. Pentru că cel care percepe nimic este orb. Domnul Iisus, când se ruga, vedea. Mai departe, în textul care l-am citit, de fapt, ne explică un lucru, zice, ceea ce fac e pentru că am văzut mai întâi. Poate noi nu reușim să facem, pentru că nu vedem. Vreau să fac voia lui Dumnezeu. Cum să o faci dacă nu o vezi? Cum să o faci dacă nu o percepi? Și cum să o percepi dacă nu ai dezvoltat capacitatea de a percepe? O să vorbim și despre asta după. Dar aș vrea să-ți arăt, Domnul Iisus vedea. Și deși nu zic că toți creștini trebuie să, să aibă experiență extraordinară în sensul că să aveți cerul deschis și așa mai departe, dar fiecare creștin trebuie să aibă percepția spirituală. La asta mă refer când zic a vedea. Trebuie să avem percepția spirituală, capacitatea de a vedea. Dacă nu, ne rugăm în întuneric. O să ne rugăm acum și
ai putut să vezi că Domnul Iisus vedea. Dar unii, mereu când dau exemplu Domnului Iisus, sunt forțat să dau și alte exemple, pentru că știu că unii încă o să vină cu asta era Iisus, asta era Dumnezeu, asta era Fiul lui Dumnezeu. Și eu răspund, dar tu, fiica cui sau fiul cui ești? Nu asta este planul lui Dumnezeu, să asemănăm cu El? Da? Mă duc totuși, o să-ți arăt alte exemple. Este important să avem percepția spirituală. Este important că ochii inimii noastre să vadă, chiar în contextul rugăciunii. Și mai departe o să-ți arăt ce înseamnă asta. Ce înseamnă a vedea în contextul rugăciunii și de ce este important. Altfel ne rugăm în întuneric. Dar acum o să ne oprim, ne vom ruga. Te vei ruga pentru familiile creștine. Ne vom ruga pentru familiile creștine. Te vei ruga pentru familia ta și pentru familiile creștine în această țară, România. Pentru această perioadă, că Dumnezeu să aducă familiile împreună. Nu să se dezbine. Știm că este unul care dezbine frați. Dar hai să ne rugăm, Doamne, în aceste zile, familia mea, familia fratelui meu, familie din biserica de care fac parte, te rugăm să aduci familiile împreună. Și nu să se dezbine, dar să fie împreună. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea acum să vorbesc mai mult de ce înțeleg prin percepția spirituală. Noi avem acest ochi pentru a percepe lumea în care ne mișcăm. Dar există ceea ce Scriptura numește ochii inimii. De exemplu, în Efeseni 1:18, și mă rog că Dumnezeu, începând cu 17, și mă rog că Dumnezeu Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea un îndur de înțelepciune și de descoperire în cunoașterea Lui și să vă lumineze ochii inimii ca să pricepeți. Deci, dacă nu pricepem, ochii inimii nu sunt luminați, suntem om. Ca să pricepeți care este nădejdea, care este bogăția și care este față de noi necredincios, nemarginită mărimea puterii sale. Mă rog că Dumnezeu să vă lumineze ochii inimii. Deci pot să fiu credincios și ochii inimii să fie orb. Nu pricep puterea lui Dumnezeu. Nu pricep, nu văd, nu percep cât de puternic este puterea lui Dumnezeu. Pe atunci, dacă sunt orb și nu pot să văd cât de mare este puterea lui Dumnezeu, nu este așa că rugăciunea mea este influențată. Mă rog în întuneric, adică în ignoranța a ceea ce este puterea lui Dumnezeu, normal că nu voi avea rezultate. Pentru că mă rog în întuneric, în ignoranță, în întuneric, în lipsa de capacitate de a percepe. Să încetăm să ne rugăm în întuneric. Să încetăm să ne rugăm fără să pricepem cum ochii tăi văd, cum eu văd băncile astea goale care te așteaptă. Inima noastră să poate percepe măcar niște fremituri din ce înseamnă puterea lui Dumnezeu. Cum a zis această femeie. Dar și câini mănâncă fremituri care cad de sub masă. Cu alte cuvinte spune la Domnul Iisus, nu am nevoie de pâine, doar fremituri din ceea ce ai tu. E de ajuns ca fiica mea să fie liberată. Ea a văzut. O avea percepere spirituală. Când Domnul Iisus a folosit această imagine între pâine și frimituri, ea, ochii ei spiritual, a văzut frimituri sunt de ajuns. N-am nevoie de pâine. Continuă să dai pâine la copii. Noi nu suntem copiii lui Israel. Accept frimiturile pentru că sunt de ajuns. A perceput, a văzut ce înseamnă puterea lui Dumnezeu. Când noi ne rugăm în întuneric, cu ochii inimii, care nu percep, care nu vedem, nu putem avea rezultate. Domnul Iisus spune când vă rugați să credeți că l-ați și primit și îl veți avea. Cum vei crede că ai și primit dacă nu cu capacitatea inimii de a percepe, de a vedea? Însă această capacitate poate să fie redusă, poate să fie mică în viața copiilor și atunci ne rugăm cu inimii neluminate. Normal că nu avem rezultate. A fost poetic. Ne rugăm cu inimi neluminate, normal că nu avem rezultate. Încep să cumva unii dintre voi vă rugați, devin poet în limba română. Wow, ar fi ceva extraordinar. Hai să ne întoarcem la percepție. Este importantă această percepție. Pentru că dacă nu vezi, te rogi în întuneric. Și dacă te rogi în întuneric, vei avea rezultate nedorite. Ceea ce aștept să vezi nu este lucrul care îl vei vedea. Dacă Iacov s-a fi căsătorit în plină zi și nu în întuneric, nu s-ar fi trezit cu altcineva a doua zi dimineață. Când ne rugăm în întuneric, după ce ne rugăm, ne vom trezi cu rezultatul care nu-l doream. De ce? Ne-am rugat în întuneric. Fără percepție spirituală. Deci Biblia vorbește foarte clar de ochii inimii care percep, care, la fel cum vezi,
Sunt lucruri care trebuie să le percep. Până nu le percep, rugăciunea ta este limitată. Și un mod prin care această percepție se întâmplă e tocmai prin rugăciune. Deci în minutele care le vin, exact pentru asta o să te rogi. Doamne, deschide-mi ochii inimii și să crezi că lucrul acesta se întâmplă. Și te rog, înțelege un lucru. Cel care este fidel sau credincios în lucrurile mici, îi se încredințează cele mari. Când zic că, Doamne, deschide-mi ochi, nu te aștepta imediat să deschide cerul și vine înger Gavril să-ți vorbească, să-ți aducă un mesaj. Deși asta nu este imposibil. Dar când zic, Doamne, deschide-mi ochi, inima ta să fie capabil să perceapă, să vadă lucrurile care ar fi trebuit deja acum să le vezi, dar nu le vezi. Hai să-ți dau un exemplu de percepția inimii. Pentru că atunci când zic ochii tăi spirituali să vadă, poți să te gândești nu numai la viziuni, să zic, spirituale, dar nu se referă la asta. Este cum să zic, e exact ca ochii tăi. Când ochii tăi sunt deschiși, percepi anumite lucruri. Când ochii inimii sunt deschiși, vei percepe anumite lucruri. Vei vedea, vei percepe, vei pricepe. Într-o zi am fost invitat, eram student atunci, nu se întâmplă aici. Sunt invitat la o biserică. Am mai dat mărturia asta de câteva ori. Dar e pentru a ilustra ce vreau să spun. Sunt invitat într-o biserică, într-o comunitate, într-un sat. Și am mai fost în mai multe biserici. Când am ajuns la biserica respectiv, cum am intrat? Am văzut bănci, caiete, Biblii, frați, pace, pace, exact cum văd în alte locuri. Dar, capacitatea mea de a percepe, a perceput altceva. Am văzut altceva. Ochii mei vedeau, frați, pace, pace, cai de cântări, rugăciuni, m-am dus, chiar am și dat mesaj. Dar când am plecat de acolo cu fratele care m-a invitat acolo, când am intrat în mașină, primul lucru care i-am zis așa, unde m-ai adus? Da? Un creștin care este la biserică care întreabă, unde m-ai adus? Și el a început să râdă. Și a zis, dar de ce pui întreba asta? Zic, e ceva care nu este în regulă cu biserica asta. Eu nu știam nimic despre ei. El cunoștea biserica. Și apoi a zis, zice, așa este. Uite, asta. Eu nu știam toate astea. Dar ochii inimii, cum am intrat, mai ales când m-am dus să aduc cuvântul. Ce ochii inimii au priceput, au perceput, au văzut. Nu, Glenn, ce ai văzut? Aruncau cu pietre? Nu, erau calmi, se uitau, ascultau. Dar în Duhul meu, ce am priceput, ce am văzut? Am știut că ceva nu este ok aici. Nu vorbesc de emoții aici, vorbesc de percepția spirituală. Nu vorbesc de faptul că m-am dus la biserică și nu m-am simțit bine. Nu e vorba de emoții aici. Vorbesc de o capacitate care se numește percepția spirituală, care o numesc eu, sau dacă vrei, ochii inimii. Când sunt închiși, noi ne rugăm în întuneric. Și nu vom avea rezultate care vrem. Deci vezi, eu m-am dus în acea biserică, nu am văzut nimic deosebit. Nu am văzut, să zic, un nor negru în sală, să zic, uite, nu am văzut nimic, dar ochii mei am perceput că, vezi, e greu de explicat. Dar încerc să-ți explic. Unii, dacă ați trecut prin așa ceva, știți, cei care nu, când o să treceți, o să înțelegeți și mai bine. Percepția spirituală. Tocmai rugăciune ne ajută, este un subiect de rugăciune important. Doamne, deschide-ne ochii ca să pricepem ce înseamnă puterea ta. Când ai priceput ce înseamnă puterea lui Dumnezeu, un pic, când ochii tăi au văzut, că ochii inimi, nu mintea asta, ochii inimii au văzut ce înseamnă puterea lui Dumnezeu, poate să vină să te aresteze soldat și zici, dacă sunt un om al lui Dumnezeu, să coboară foc. Și zici asta ca și cum e normal, ca și cum e natural, ca și cum e bună ziua. De ce? Pentru că ai văzut puterea lui Dumnezeu. Ochii inimii. Te rogi altfel.
Pentru că nu te mai rogi cu lipsa de capacitate de a vedea, dar cu ochii inimii deschiși. Oh, Seigneur. În Cartea Regilor, mă mai duc acolo, Cartea Regilor. Acest lucru este așa de important că îl găsim și în Vechiul Testament. Avem Cartea 2 Împărat, da? La versetul 6, capitolul 6, versetul 16. El a răspuns, nu te teme că mai mult sunt cei cu noi decât cei cu ei. Elisei s-a rugat și a zis, Doamne, deschide ochi ca să vadă. Și Domnul a deschis ochii slujitorului, care a văzut muntele plin de cai și de cai de foc împrejurul Elisei. Aici poți să fii tentat să crezi că înseamnă doar că Dumnezeu îți deschide ochi ca să vezi, să zic, lucrurile invizibile. Nu, deschiderea de ochi merge dincolo de asta. E vorba de pricepere, de capacitate de a vedea, de a pricepe. O să ne rugăm și apoi mai e un verset care vreau să-l citesc și o să, după ce ne rugăm, dar înainte vreau să-ți arăt ceva. În Faptele Apostolilor, uite, de exemplu, Faptele Apostolilor, capitolul 9 și versetul Seigneur. Hai să citesc versetul 37. În Iope era o ucenică numită Tabita, nume care în talmacire se zice Dorca. Ea facea o mulțime de fapte bune și milosteni. În vremea aceea s-a îmbolnăvit și a murit. Da, mor și oameni deosebit, mor și oameni care fac bine. Și a murit. După ce au scaldat-o, a pus-o într-o odaie de sus. Odaia de sus. Fiindcă Lida este aproape de Iope, ucenici când au auzit că Petru este acolo, au trimis Doamne la el să-l roage, nu pregeta să vii până la noi. Petru s-a sculat și a plecat împreună cu ei. Când a sosit, l-au dus în odaia de sus, toate văduvele, l-au înconjurat plângând și au arătat hainele și cămașele pe care le făcea Dorca pe când era cu el. Este deosebit această întâmplare. Și mă întreb, când noi murim, ce vor arăta oamenii care am făcut? Care bine am făcut? Care va mărturisi că am fost chiar copil? Această femeie chiar, cu impactul care l-a avut când a murit, au fost lucrurile care au fost ridicate să spună, uite ce a făcut, uite cine era această femeie. Și plângea. Pentru că zicea, o femeie care face așa bine, nu prea mai găsim. Plângem deja că a murit, dar plângem că binele care îl facea, cine o să mai îl fac? Oh, Seigneur. Și uite ce se întâmplă aici. Petru a scos toată lumea afară, a îngenunchiat și s-a rugat. Ok, mă opresc aici. Vezi un lucru aici, Petru nu se roagă în întuneric. Știe exact ce are de făcut. Când intră, primul lucru, toată lumea afară. Există un motiv pentru care scoate toată lumea afară. De ce? Urmează să se roage. Și vrea să fie singur cu Dumnezeu. Iisus se ruga într-un loc anume, a ales locul. Aici Petru a ales locul, vrea camera asta să fie goală, toată lumea afară. Știa ce facea. Nu se ruga doar așa. În fine, Biblia zice, a îngenunchiat, s-a rugat. Dar vreau să-ți spun, îngenunchierea lui, rugăciunea lui care a făcut acolo, nu această rugăciune a ridicat-o pe Dorca. Există un alt tip de rugăciune care a ridicat-o. Fapt vorbește și despre asta în proteine. Dar uite ce se întâmplă. Zice așa.
A îngenunchiat și s-a rugat. Apoi, deci asta înseamnă îngenunchiat, s-a rugat. Apoi înseamnă că a terminat să se roage. Dorca era încă moartă acolo. Dar el s-a rugat, a terminat și când termină face un lucru, zice așa. S-a întors spre trup și a zis, Tabita, scoală-te! Ea a deschis ochii și a văzut pe Petru și a stat în capul oaselor. El i-a dat mâna și a ridicat-o în sus, a chemat îndată pe sfinți și pe văduve și l-a pus-o înainte vie. Aș vrea să observăm foarte atent ce se întâmplă aici. Petru îngenunchează și se roagă. Îți garantez că atunci când a îngenunchiat și s-a rugat, a văzut ceva. A perceput ceva. Ceva s-a întâmplat chiar ca să spună, ok, am terminat să mă rog. Gândește-te, e așa, e în genunchi, se roagă și la un moment dat, scoală-te! Ok, ce l-a făcut să treacă, să oprească aici și dintr-o dată așa? Nu e la întâmplare. Ceva a văzut. Ceva a perceput. Asta ți arată cât de important este percepția spirituală. Când Ștefan se roagă și zice, Tată, să iert acest păcat, când el este aruncat, omorât cu pietre, Ștefan, tot în Cartea Faptelor. Ok, oamenii laud că zice asta, dar oamenii nu știu când el zice asta, știe asta, zice asta și îl vede. Chiar a spus că el îl vede pe Domnul, au astupat urechile și au început să... Dar el chiar vede. Percepția spirituală. Când se dezvoltă în noi, sunt momente te vei ruga și vei ști, ok, nu mai trebuie să mă rog pentru asta. Cum știi? Percepția spirituală. Sunt momente te vei ruga și vei ști, aici trebuie să mă rog mai mult. Cum știi? Percepția spirituală. Asta nu se înveți la școală. Asta se înveță în genunchi, prin antrenament. De ce Petru nu s-a dus direct și a zis, Tabita, ridică-te? De ce mai întâi s-a pus în genunchi și s-a rugat? Dar nu când era în genunchi și se ruga, s-a trezit ea. Nu, s-a rugat. Se ruga pentru altceva. Cauta ceva. Și când ochii lui au găsit ce cauta el, a zis, oh, gata, ridică-te. Am găsit ce caută. Am văzut ce vreau să văd. Am perceput ce trebuia să percep. Acum, gata, ridică-te. Știi de ce noi nu avem îndrăzneală să facem asta? Pentru că ne rugăm în întuneric. Nu vedem nimic. De aceea nu putem avea o astfel de îndrăzneală. Mereu mi-am pus întrebarea, cum oamenii aceștia aveau îndrăzneală care o aveau? Și noi zicem că avem același Dumnezeu. Trebuie ceva să ne scape. Și unul din lucruri care ne scapă este asta. Când ei se rugau, vedeau. Și din nou, repet, când zic a vedea, nu mă refer neapărat că s-a deschis cerul și ai văzut Apocalipsa care se întâmplă. Nu. Înseamnă a percepe spiritual. Acest lucru să se deschide cerul, să vezi ființe îngerești, e doar o dimensiune de a vedea, dar nu este totul. Și nu mă refer la asta, mă refer la capacitatea de a percepe, care este greu de explicat. Dar care este o realitate importantă, dacă vrei să înaintezi și să vezi rezultate în rugăciune, va trebui că ochii inimii să fie deschis. Va trebui că capacitatea ta de a percepe să începe să se dezvolte. Și o să ne rugăm și apoi în încheiere voi avea un verset. Dar acum ne rugăm, Doamne, deschidem ochii inimii. Deschidem ochii inimii să pot vedea, măcar puțin, ce înseamnă puterea ta. Ca să pot să mă rog cu mai multă siguranță, ca să pot să mă rog cu mai multă credință, mai multă siguranță. Te gândești la Elisei. Armata l-a înconjurat.
Ucenicul lui tremură. Și zice, stai liniștit. Pe cum să stau liniștit? De ce putea să fie liniștit? Când el vedea și ăștia au care de lemn, eu aici am care de foc. Nici n-au cum să câștige. Și Biblia zice și Elisei s-a rugat. Deci rugăciunea lui se baza pe ce vedea. Ochii lui deschiși au perceput, au văzut și acum se ruga în funcție de ceea ce a văzut. Și zice, Doamne, lovește de orbire. Erau îngeri prezenți care i-au lovit de orbire. Dar el și a cui trebuia să vorbească. Dar capacitatea, te gândești că vezi care de foc în jurul tău. Și tata, nu. Ce siguranță? Pentru că când vezi puterea lui Dumnezeu, te rogi altfel. Hai să ne rugăm. Doamne, deschide-ne ochii spirituali, deschide-ne ochii inimii, să vedem ce înseamnă puterea ta, să vedem ce înseamnă dragostea, să vedem, să percepem. Și să schimbe modul cum ne rugăm. Asta e o rugăciune care nu o faci odată. Deja îți dau un avertisment. Nu e o rugăciune care o faci odată. E o rugăciune continuă. Doamne, deschide-mă ochii. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. În încheiere aș vrea să citesc un text care este în Evrei. Evrei, hai să găsesc repede, este în Evrei 6. Evrei 6 și spune așa. Dar, deci, înainte să citesc textul, să încetăm să ne rugăm în întuneric. Și pentru asta, hai să începem să ne rugăm că Dumnezeu să ne deschide ochii. Să nu ne rugăm doar așa. Să avem o anumită pricepere de lucrurile care le cerem. Și o pricepere de ce se întâmplă în jurul nostru. Ok. Dar hrana tare este pentru oameni mari. Evrei, de fapt, Evrei 5 cu 14, nu 6, 5. Dar hrana tare este pentru oameni mari. Și apoi aici el descrie ce înseamnă oameni mari. Ce înseamnă oameni maturi. Și zice așa. Îmi place mai mult versiunea în engleză că înțelegi, cel puțin pentru mine înțeleg mai bine. Sau în franceză. Dar o să încerc să citesc în limba română și uh, zice așa. Dar hrana tare pentru oameni mari, pentru aceia a căror judecată. Aici cuvântul judecată se referă la capacitate mentală de a percepe. Capacitatea minții, așa mai corect. Aici judecată se referă la capacitatea minții de a percepe. Vorbim de a vedea, înseamnă a percepe. Da? Hrana tare este pentru oameni mari, a căror judecată, deci a căror capacitatea minții de a percepe s-a deprins. Adică s-a dezvoltat. Cum? Prin întrebuințare. Cuvântul aici, întrebuințare, e cuvântul folosit pentru exercițiile atletilor. Atleți, așa. Deci aici zice, capacitatea minții de a percepe se dezvoltă prin exerciții. Da, Dumnezeu ne deschide ochii minții, ochii inimii, când ne rugăm, dar în același timp, când supunem mintea noastră la exerciții. De aceea mai devreme spuneam, percepe această spirituală. Capacitatea aceasta spirituală se dezvoltă în rugăciune. Când înveți să te rogi, cum zice Domnul Iisus, intră în cameră, închide ușa. Extraordinar! Astăzi, când am început, nu am zis, închide ușa și nimic să nu-ți distragă atenție. Dar spun asta acum. Trebuia să spun la început asta. Dar sper că ai fost 100% aici. Dacă nu, iartă-mă, trebuia să spun asta la început. Deci, această capacitate a minții se dezvoltă prin exerciții. Prin exercițiul. Și exercițiul rugăciunii îți garantez. Când ne rugăm cum trebuie, se dezvoltă o capacitate de a percepe. Și Biblia zice, a căror judecată s-a deprins prin întrebițoare, să deosebească binele de rău. Aici merge dincolo de a ști că a minți este rău. Nu. Să deosebești binele de rău. Să fii într-o împrejurare unde toată lumea zâmbește. Sunt caiete de cântări, sunt Biblii, dar tu, prin capacitatea minții de a percepe, să știi că atmosfera este rău aici, indiferent de ceea ce văd. Crezi că e nevoie de așa ceva? Crezi că e nevoie să ne rugăm nu în întuneric, dar cu ochii inimii, cu capacitatea minții de a percepe deschis? Da, cred că este nevoie. Și voi încheia. Este versetul care mai voiam să-l citesc, să împărtășesc cu tine. Și aș vrea să închei, să mă rog, dar am vrut să citesc acest verset pentru a arăta că această capacitate, această percepție spirituală este reală
există, dar se dezvoltă prin întrebuințare, prin exerciții, da? O dezvolți. Unii dintre voi o aveți deja dezvoltat, alții abia se dezvoltă, dar se dezvoltă oricum, dacă noi ne rugăm cum ar trebui să ne rugăm. Mă voi opri aici. Vreau să te încurajez, să continui să te rogi. Doamne, deschide-mi ochii inimii. Doamne, dă-mi pricepere. Doamne, ajută-mă să vezi. Și când te rogi așa, în același timp, fii atent la ce face Dumnezeu, la cum răspunde Dumnezeu, da? Nu te ruga așa și capul tău este, atenția ta în 70 de părți. Când te rogi așa, fii atent, așteaptă-te că Dumnezeu să-ți deschide ochii inimii, așteaptă-te să începi să vezi lucrurile, să percepi lucrurile care nu le percepai și să înveți să te rogi în funcție de ceea ce percepi. Dumnezeu să te binecuvinteze. Hai să încheiem acum. Tata, iartă-ne atunci când am zis că vedem și de fapt eram orb. Și nu am reușit să înaintăm noi și nici nu am ajutat pe alții să înainteze, să progreseze. Mă rog să ne deschizi ochii inimii, minții, mă rog pentru fratele meu, sora mea, deschide ochii minții, ochii inimii, să crească, să se dezvolte, ca să devenim oameni maturi care putem percepe, putem deosebi, putem vedea și putem să ne rugăm în funcție de ceea ce vedem, în funcție de ceea ce percepem și deosebim. Putem avea încredere, putem veni cu râvnă să ne rugăm, pentru că ochii noștri inimii au văzut cât de bun ești, au văzut cât de puternic ești, au văzut și au văzut. Ajută-ne să nu fim orbi. Vindecă-ne de această orbire. Deschide-ne ochii, dă-ne pricepere și ajută-ne în rugăciune, să nu ne rugăm în întuneric, în ignoranță, pentru că ne rugăm fără capacitate spirituală de a percepe. Dar deschide-ne ochii inimii, că atunci când ne rugăm, să fim sensibili la ce percepem, la ce ne arăți. Mă rog, Tată, schimbă modul nostru de a ne ruga. Învață-ne să ne rugăm. Binecuvântează pe fratele meu, pe sora mea. Fă o schimbare în bine, un progres în modul lui de a se ruga. În numele lui Iisus. Amin. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze și, cum spun de obicei, biserica e liberă.